Am instalat panouri fotovoltaice prin proiectul PNOT finanțat de Uniunea Europeană în jur de 1.650.000 de lei, ceea ce a permis producerea în jur de 99.000 de kW și instituția a avut de beneficiat sau a avut o economie în jur de 300.000 de lei în urma investirii pe perioada numai 9 luni. Adică noi așa preconizăm că în decurs de 3 ani jumate, 4, se recupereze toate aceste cheltuieli care au fost pentru instalarea acestor panouri. Înseamnă că prin au fost efectuate renovarea centrului perinatal finanțat de Guvernul Statelor Unite Americii în sumă de 5 milioane de lei. Am pentru serviciul ABC din partea Ministerului Sănătății am fost dotați cu un aparat de ultrasonografie performant care costă în jur de 833.000 de lei. Aparat defibrilator, aparat pentru hemodiafiltrare, pat stroc, ceea ce ne permite în mod real să vedem rezultate clare. Doamna ministru, vă spun că în săptămâna aceasta noi am făcut primul Angio CT, adică examinare care ne-a pus în scop și am inițiat-o și credem că să trecem în practică de fiecare zi aceste examinări, aceste investigații. Toate acestea au fost posibile de realizat cu susținerea și sprijinului Guvernul Republicii Moldova, Ministerul Sănătății în persoană doamnei ministru și partenerii noștri, Biroul Regional al Organizației Mondiale a Sănătății la Chișinău, Banca Mondială, UNFPA, Organizația Internațională pentru Migrație, PNUD, Moldova și alți parteneri. Pentru ce vreau să aduc sincer mulțumiri și sper că prin efortul comun și implicare vom face ca sistemul să fie mai eficient în accesarea serviciilor de către cetățeni. Dar colectivului de unități de terapie intensivă le doresc succes, realizări frumoase și multă motivație. Cu mare drag, ofer cuvânt doamnei ministru Ana Dimitrenko. Mulțumesc mult! Bună ziua tuturor, domnule președinte! Eu, practic, nu cred că o să am ce spune foarte mult, fiindcă domn director a trecut în revistă tot ce am făcut împreună. Eu vreau doar să reiterez ceea ce repet de fiecare dată. Este foarte important să modernizăm sistemul de sănătate, să punem în mâna medicilor cele mai bune instrumente și începem de la echipamente, ulterior medicamente și multe altele, pentru ca dumneavoastră, într-adevăr, să aveți posibilitatea și capacitatea să ajutați cu adevărat oamenii, ei doar să treacă prin spital, să se întoarcă înapoi sănătoși, la familiile lor. Eu vreau astăzi, pe această cale, să subliniez că circulă foarte multe discuții, mai ales în perioada electorală. Știți că în perioada electorală, de multe ori, minciunile întreg poveștile vânătorilor și păscarilor. Și vreau să combat un fals care foarte frecvent este purtat de mulți, așa zis, politicieni, precum că Ministerul Sănătății aduce echipamente, le stochează în spitale și ele se acoperă de praf, deoarece în toate spitalele stau oameni incompetenți, nu știu ce să facă cu ele și așa mai departe. Deci nu știu dacă există undeva măcar un echipament cât de mic pe care l-a adus Ministerul Sănătății, începând de la spitalele mari până la cele mici, care s-ar acoperi de praf. Echipamentul este așteptat cu multă nerăbdare, preparațiile de asemenea sunt așteptate, oamenii primesc condiții noi, iar acolo, într-adevăr, unde personalul medical nu dispune de competențele profesionale, deoarece nu a utilizat așa instrumente, noi depunem eforturi foarte mari pentru ca să instruim atât în Chișinău, cât și am avut deplasări peste hotare, aducem lectori din afara țării și aceasta înseamnă o creștere profesională pe care medicii și în special de raioane și-au dorit-o de foarte mult timp și vreau să ca populația să nu creadă în toate aceste povești, pentru că eu în fiecare raion și spital în care am fost am văzut fețe fericite ale oamenilor care primeau aceste echipamente, deoarece responsabilitatea lor scade pentru viața pacientului.
cu această ocazie, fiindcă toate aceste echipamente înseamnă o rată de succes mai mare, aceasta înseamnă tratamente cu efect și înseamnă siguranța atât a pacientului cât și a personalului medical. Noi investim foarte mult în spitalele raionale și eu mă bucur că crește profesionalismul, cresc capacitățile dumneavoastră. Prin aceasta noi trebuie să tindem să aducem serviciile medicale cât mai aproape de domiciliul oamenilor, acolo unde ei locuiesc, să nu meargă undeva departe pentru a primi servicii medicale. Noi am ajuns să investim în spitale raionale, în cele mari, așa cum este și Cahulul. În multe spitale am ajuns până la sumă de aproape 50 de milioane de lei. Acesta a fost scopul transferului spitalelor de la autoritățile locale. Nu totdeauna autoritățile locale, chiar și când și-au dorit, au avut posibilitatea financiară să investească, deoarece au și pedagogii, au și grădinițele, au multe de făcut la raioane. Finanțele de care dispuneau nu le permitea. Astfel, noi cred că am ușurat povara autorităților locale, o să colaborăm cu toți. Eu vreau să subliniez că lucrăm în continuare cu toate spitalele într-o relație foarte apropiată. Lucrările la care atragem acum atenția mult cu referire la construcția spitalului regional în Cahul, să știți că nu sunt undeva blocate, ele demarează. Studiul de fezabilitate a fost finalizat. Acum s-a început munca la schița de proiect, cum va arăta, va fi în sus, câte etaje va avea sau cumva în părți. Da, și sper anul viitor să anunțăm deja licitația pentru construcție. Astfel veți avea aici încă o perlă în Cahul pentru toți cetățenii, atât a raionului, cât și raioanelor învecinate, astfel ca, într-adevăr, să facem medicină de performanță. Eu vă felicit din suflet pentru ceea ce ați primit astăzi, special pentru colectivul acestei secții. Vom continua să investim în continuare în reparații. Spitalul regional nu vine să acopere activitatea acestui spital. El aduce serviciile care sunt foarte performante din spitalele din Chișinău, la nivel regional, astfel toți vor avea de muncă și, din contra, vom crește mai mult. Vreau să vă mulțumesc pentru munca dumneavoastră de zi cu zi, pe care o faceți la straja sănătății oamenilor. Noi vă promitem că, în continuare, o să facem exact așa investiții și exact la așa standarde și în alte secții, unde vom începe noi reconstrucții, reparații capitale de la 1 ianuarie 2025, în următorul buget. Și, de asemenea, mulțumesc domnului director Otaru că a subliniat importanța prietenilor noștri, a partenerilor străini. Aceasta nu ar fi fost posibil dacă nu am fi avut atât de mulți prieteni. Mă refer la toate țările Uniunii Europene, la guvernele Statelor Unite, Japoniei, la toate deci agențiile Organizației Națiunilor Unite, în special OMS, UNICEF, UNFPA, cu care am lucrat și am adus atât de multe echipamente și am făcut atât de multe instruiri și lucruri frumoase. Și eu cred că acest lucru trebuie să fie clar pentru noi toți ca un răspuns ce facem pe 20 octombrie, deoarece noi deja am ales cursul nostru și îl puteți vedea aici în spital, cursul european pe care l-am îmbrățișat, împreună cu prietenii și colegii noștri din Europa, am putut să îmbunătățim atât de mult aceste condiții într-un timp foarte și foarte scurt. Astfel, eu vă invit ca nimeni să nu lipsească pe data de 20 la acest exercițiu important pe care avem al trece ca națiune, ca popor și vă mulțumesc încă o dată pentru toată munca dumneavoastră de fiecare zi. Mulțumesc! Mulțumesc, doamnă ministru, pentru cuvintele frumoase de încurajare și susținere. Deci, aceea vreau să ofer cuvânt domnului Igor Grosu, președintele Parlamentului Republicii Moldova. Bună ziua, vă salut, domn director, doamnă ministru, domn șef de secție. Da, am reconfirmat că suntem din aceeași localitate. Felicitări, domn președinte. Mie îmi face deosebită plăcere să mă aflu la acest eveniment frumos,
cu două săptămâni în urmă eram cu doamna ministră la Comrat, la un eveniment ceva similar. Acum suntem la Cahul și șirul acestor evenimente o să continue. Deci undeva 11, cred eu, total secții o să deschidem în toată țara. E o investiție mare, dar se merită, când e vorba de sănătate, în special aici nu trebuie să ne gândim la economii, aici trebuie să investim pentru că, vorba din popor, dacă sănătate nu e, nu ți-ai nici a crea, nici a zidi, nici a educa și așa mai departe. Câteva cuvinte despre ce s-a reușit la nivel de țară. Un mare mulțumesc doamnei ministre care a dus în total, datorită insistenței dumneei, investiții, atenție, undeva la 3 miliarde de lei se ridică aceste investiții. Noi n-am mai avut în timp o atât de mare investiții în sănătate, grație dumneei, grație echipii pe care o conduce. Și-o spunea Dăunăz că deja este așa un, cum spunem noi, un trend. Partenerii noștri, văzând investiția lor, prin de contur, e palpabilă, vin și revin pentru că văd că în Moldova, într-adevăr, lucrurile se schimbă. Ceea ce avem aici, eu zic că este Europa acasă. Da, astea sunt condiții de muncă foarte bune. Și asta nu-i moft, nu-i lux, așa trebuie să fie. Și așa vom continua să facem. Spitalul regional este o prioritate. Mă bucur să aud informația că deja s-au terminat toate procedurile, studiul fizabilitate și așa mai departe. O să avansăm cât mai repede. Nu știu dacă ați auzit, ieri am avut un mare oaspete, președinta Comisiei Europene, și în una din intervenții sau din ceea ce a menționat acea sumă mare care o să ofere timp de 3 ani Republicii Moldova și a menționat și aceste două spitale regionale, Cahul și Bălți. Iar, cred eu, cel mai bun indicator e ceea ce a spus domn director, rata de mortalitate, de decese a scăzut cu o treime. Asta e cel mai bun indicator. Este vieți omenești salvate, datorită faptului că aveți la îndemână aceste echipamente performante și eu văd echipamente de astea în toată țara. Văd mulți tineri, văd un mix de tineri și de seniori, asta e foarte bine. Vă rugăm, folosiți-le la maximum posibil, pentru că sunt din ultimele generații și progresul trebuie să fie alături de noi, în special atunci când vorbim de sănătate. Dragi cahuleni, felicitările mele și la mai mult și la mai mare. Da. Mulțumesc, domnul președinte. Acum, dacă îmi permisiunea dumneavoastră, eu ofer etapul, sau cum spune domnului Ion Arnăutu, să ne ghideze prin interiorul instituției. Poftim, domnul Ion, aveți toată deschiderea. Да. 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 Да.
carne, că capul bun, soi, șiroci. Deci aici avem o cameră a medicului Gigan. Că rămâne pe... Măcar când este timp, măcar când este timp. Care poate echipa cu intuzumate monitor, ventilator, toate sursele, electricitate, toate tipurile de gaze, oxigen, aer comprimat, tot, ridicat, standard. Da, este coboară, deci se poate de prelucrat acum pe jos, înainte avem multe echipamente mai vechi care era greu de manevrat. Astea sunt cele cu toamnă? Nu, ăla e unul doar, unde e patru stroc. Astea sunt patru funcționale care le-am primit în tot din proiectul cu răspunsul.
noi și cu patru liste permiți personalul să întoarcă pacientul, să-l schimbe, să, adică ele să se mișcă, să oricare poziție care e necesară. Da, sub, jos, chiar ușor, chiar este poziție până la verticală. Aproape vertical. Da, aproape vertical pentru dependență de starea pacientului. Să poziționăm. Câte mașini au anumit? Toate patrurile, 11 mașini. Da, avem 11 mașini. Noi am început cu 3. Noi, când s-a început COVID-ul, eram două mașini de ventilare și două, trei mașini. Nu era undeva jos, pe dreapta? Mai jos? Sau eu punem la unima acum. Pe strada asta care intra, da. Pe partea dreaptă era o clădire, două etaje? Da. Da, era acolo. Vreau pacienți cu COVID. Ceea ce este important, toată lumea a luat o lecție foarte bună de COVID, nu doar legat de situațiile pandemice sau boli infecțioase, dar cum sunt echipate secțiile de reanimare. Deci toți au văzut, de la cele mai avansate sisteme până la cele mai sarmale, sărace, au văzut de fapt că standardele sunt altele necesare pentru a salva viața. Și iată, asta e ceea ce am învățat. Rezultatul lecției. Și iată, rezultatul lecțiilor. Și în alte secții, de exemplu, noi am echipat toată țara centrele perinatale. Deci am făcut-o să nu mai așteptăm ca să ajungă acolo viitoarea mămică și să nu avem un echipament. Deci, toate sunt echipate, începând de la Chișinău până la Raioane, tot ce este necesar și ventilator pentru un nou născut și incubator și tot absolut. Chiar dacă se transferă micuț și mămica după aia la Chișinău, medicii să-l poată stabiliza aici. Deci, COVID-ul ne-a dat o lecție, că nu trebuie să așteptăm lecții. Trebuie să ne pregătim cu mult timp înainte, să evaluăm, să vedem ce nu avem, să ascultăm medicii când ei solicită ceva, chiar dacă este scump. Viața costă mai scump, cum ați spus dumneavoastră. Nu ai nevoie, când ești bolnav, nu ai nevoie de nimic atunci. Nu te mai interesează nici muncă, nici câștiguri, venituri. Și medicina, de fapt, costă scump. Asta e supărător pentru toți. Începând de la cele, iarăși, cele mai bogate țări avansate, că medicina costă scump și, da, guvernele nu totdeauna au și alte, știți, investiții și alte priorități. Și nu poți face medicină ieftină, din păcate, mai ales acum contemporană, totul se mișcă foarte repede, tehnologiile avansează. Aici, dacă nu mergi în pas cu știința, rămâi repede în urmă și... Nu mi s-a discutat. Da. Cine a spus că sănătatea nu este totul, dacă sănătatea nu este totul, este nimic. Păi atâta sănătate cât investești. Da, exact. Domnul președinte, siguranța maternă centrală în spital a fost investită în ultimii 2 ani, jur de 4 milioane de lei. Numai pentru centrul perinatal. Dar vreau să vă spun că anul trecut, și anul ăsta, sau domnule, poate ajungem cu bine la sfârșitul anului, noi am atins indicatorul mortalității materne cel mai jos în ultimii 30 de ani. Deci am avut mai multe instrumente de a-l atinge, nu doar echipamentele, dar am putut demonstra că se poate. Suntem o țară civilizată, avem medici, avem... Deci, cum spuneam, trebuie să capacităm personalul medical și cu cunoștințe teoretice și cu echipamente, cu salarii, tot absolut. Omul să fie, da, să fie sigur de ceea ce face. Și exact așa ne punem scopul și la copii, să îmbunătățim indicatorii, fiindcă indicatorii de multe ori, mulți din indicatorii de sănătate, sunt în indicatorii de bază a dezvoltării economice a țării. Deci la Banca Mondială, la FMI, noi avem foarte mulți indicatori care arată care este nivelul de dezvoltare economică al țării. Indicatorii, iată, mortalitatea maternă, mortalitatea perinatală, adică a copilului niciodată după naștere, multe marini cardiovasculare, ceea ce am făcut noi cu AVC acum, fiindcă aceasta dintr-o dată arată, de fapt, erori de demografie a întregii țări. Unde am ajuns? Cât suntem de dezvoltați? Dacă noi nu putem să coborâm indicatorii, să suntem în țară. Și de asta depind și fondurile ulterioare și atitudinea față de țara. Trebuie să investim în sănătate. Da.
Ce? Domnul Moneci, este nevoie să mai... Da, da, vreau să arăt. Ah, faptul strălte. Da, da, da. Să intrăm la partea cealaltă. Acolo, da. Pacientul după pat? Da, și arată hologramele. Performant, bravo! Da, da, foarte. Mă bucur că ajuns foarte. Domnul președinte, dacă se investim aici în loc, în cadrul pentru că aici sunt noștri, cetățenii noștri, iar și viața noastră și noi, știți cum, toate trag la baștină, da? Și noi... Am înțeles! Da, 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 să spun că mergem foarte bine, de câte punct de putere Ministerul Sănătății, ne găteam înainte că vă o să meargă înainte, eu spun că mergem să mai... Eu vă rog să fim noi primii. Așa să fie. Dar și în momente, ceea ce ține de nivelul ca polului, adică ca, nu știu, ca activități care trebuie să le faceți, acțiuni, ele trebuie să făcute. Trebuie să făcute pentru că resursele se duc acolo unde este progres. Unii s-au mișcat, acolo am avansat. Nu, nu stă așa, ne așteaptă. Așa că, haideți, eu cu mare drag o să ajut și să mă bucur alături dumneavoastră. Ok, mulțumim. Mersi. Deci noi trebuie să mergem la Consiliul Raional, dar aici... A, aici e domnul președinte. Dați-mi un strec pe aici, ca să... Alții mă glas, domnul președinte. Da. Da. Domnul ministru, mulțumesc mult. Bună, pătima. Alături de dumneavoastră numai notezi bunii. Numai așa, săptămâna viitoare. Luminoase. Săptămâna viitoare să vedeți câte avem în agenda. Așa. A fost de ziua, cum se numește, salvării. Da, ziua ambulanței. Ambulanții, da, ziua ambulanței. Frumos. Deci, săptămâna viitoare vreau să spun că aici au fost un anumit număr de săli și spitale în proiectul Băncii Mondiale, dar noi din banii noștri ai Ministerului Sănătății am reparat deja după aceste modele și specificații în altă parte. De exemplu, săptămâna viitoare deschidem secția de reanimare la Fălești, care nu e în cadrul proiectului Băncii Mondiale. E suplimentar. Și tot au făcut extraordinar de bine, pentru că noi avem deja standard și o să continuăm. Și avem săptămâna viitoare de asemenea foarte multe deschidere și o să continuăm și după 20, deci nu este legat strict de alegeri. Puneți-le în funcțiune, puneți-le cât mai repede. Dar o să continuăm, noi avem până 31 decembrie, încă deschis și de anunțat și de instalat. Avem un șir de rezonanță magnetică și tomografie care le punem în funcțiune. Nu, nu, să găsiți. Săptămâna viitoare, da. Nu, și după continuăm. O să continuăm, pentru că viața merge înainte. Corect. Și noi nu ne oprim. Noi am intrat deja într-un ritm, că nu mai putem coborâi. Deja frâna nu lucrează. Și procesul, da. Procesul continuu. Noi am intrat într-un... Da, și noi. Ei au satisfacția că primesc asta aici. Noi avem satisfacția că putem obține acolo, sus, deschind partenerii. Și exact aceleași emoții le trăim și putem și noi opri, nu mai mult. Și ei se bucur când văd că toate resursele astea care le aducem, ele se materializează. Noi săptămâna trecută am deschis, am inaugurat secția la Institutul Mădușa Copilului, unde vin cele mai grele gravide, cazuri complicate din toate raioanele, de tot, chiar și din spitalul Mădușului Chișinău. Și vreau să spun, medicii stăteau și așteptau mai repede noi să plecăm, că spuneau că gata, să-mi pachetează, trec mămicile, trec acolo. Și spuneau femeile care erau doamne mai în vârstă, care lucrează de mulți ani acolo, în special asistente medicale moașele, zice că nu am crezut niciodată că să ajungem să lucrăm în așa condiții. Nici nu m-am sperat vreodată, gândeam că e așa, o să ne pensionăm și nu o să mai ajungem. Și îmi dau seama câtă bucurie profesională ei trăiesc, da.
Eu mi-e plăcere să muncești când ai tot absolut la îndemână. Te mănâncă mâinile să... Corect. Să aplici tot. Mersi. Așa. Noi alergăm mai departe. O zi bună vă doresc. Da, cele bune. Mersi. Mulțumesc mult. Domn doctor. Pare bine. Am auzit, dar nu ne-am văzut așa. Deci, domn director, succes.